Baba Iarna intră în sat. Otilia Cazimir. Alergând ca de năpastă, au venit buluc pe coastă doi băieți maisteți să dea veste la neveste că au văzut în deal la stână, coborând din vârf de munte peste ape fără punte, iarna sură și bătrână. Mai târziu, mai penserat, a intrat și baba în sat. Uită-n capul podului în văzul norodului. Pe un butuc de lemn uscat, cu cojoc de căpătat, cu năframă de furat, cu catrință de apa, vântul să-l strecor prin ea. Și cum suflă în pumnii reci, scoate pâclă pe poteci, iar pe fund de văi, de stramă, neguri vinete, de scam. Și-au ieșit băieții mici, mici și mulți și desculți, și câțiva mai măricei, cu biciuști și cu nuiele și cu prăștii subțirele, să alunge de pe aici iarna cea cu gânduri rele. Doamna gerului, bătrâna, s-a sculat de la pământ și, înălțând spre cer o mână ca o cumpănă uscată de fântână, a pornit în jos pe vânt, încruntată, blestemând, și-a lăsat în urma ei promoroacă și polei. Pe ogoare, corbi și cioare, prin păduri, lupisuri, și de-a lungul drumului numai scama fumului. Ninge. Otilia Cazimir. Micuța gerului, cu mânuța înghețată, bate-n poarta cerului și întreabă supărată: unde stelele de sus? Iacanus. Vântul rău le-a scuturat și le împrăștie prin sat. Uite una, s-a desprins dintr-o margine de nor și coboară încetişor. Oare a nins? E un fulg și cel dintâi și aduce în vânt ninsoare, drumuri albe peste văi, râscurat în ochii tăi, sănioare, zurgălăi. Scrisoare. Otilia Cazimir. Moș Crăciun, toți îmi spun că ești darnic și ești bun. Eu îți scriu de mai înainte că sunt băiețel cu minte. Și-ți mai scriu așa să știi că eu nu-ți cer jucării cum ți-ar cere alți copii. Însă nu m-aș supăra dacă tot mi-ai dat ceva. Dacă vrei, dă-mi o plăcuță, că mi-am spart-o pe cea veche. Adă pentru pisicuță motocel roșu la ureche. Lui bunicu o lulea, că a pierdut-o sărăcuțu. Poate aduci frunos lui Cuțu? Poate ai vreo acadea? Lui Dănuț cel mititel, care plânge în copăiță, să-i aduci un covrigel. Noapte bună, Niculiță! Uite, vine Moș Crăciun. Otilia Cazimir. Prin nămeți, în fapt de seară, a plecat către oraș Moș Crăciun cu iepuraș înhămat la sănioară. Drumurile stroienite, noaptea vine, gerul crește, cu urechile ciulite iepurașul se grăbește. Uite o casă colo în vale, cu ferestre luminate. Moșul s-a oprit din cale, cu toiagul în poartă bate.
Bună seara! Bună seara! Iaca, vin cu sonioara și cu daruri proaspete. Bucuroși de oaspete! Bucuroși, bucuroși! Strigă glasuri de copii. Moșule, de unde vii? Iaca, vin din moș strămoș, încărcat cu jucării. Noapte rece și albastră, ies copiii la fereastră să se uite cum coboară prin troianul uriaș Moș Crăciun cu iepuraș, înhămat la sănioară. Otilia Cazimir, Moș Crăciun. Eu l-am văzut pe Moș Crăciun. E un moșneag cu barbă albă, cu cojoc și cu toiac, ca toți moșnegii care trec pe drum. Departe, într-o țară fermecată în care nimeni n-a ajuns vreodată, stă singur cuc într-un bordei de fum. Bătrânul Moș Crăciun. Și trage moșul, trage din lulea și zilele se duc și iarna vine. Și prin căsuțe încep a-l aștepta băieți cu minți și fete mici ca tine. Și într-o seară, Dumnezeu cel Sfânt întinde mâna-i bună spre pământ și anină în cer, d-un fir de borangic, un pui de stea pentru Iisus cel Mic. Atunci, pe nevăzute cărărui, pornește Moș Crăciun cu sacul lui. Și când adoarme zvonul de colindă, el bate încet la ușa de la tindă. A fost moșneagul bun și acum un an, dar tu erai prea mică și nu știi. Ți-a pus sub perinuță jucării și un cerceluș cu piatră de mărcean. Iar când a fost să iasă din atac, măicuța l-a pândit de după ușă, să nu te vâre din greșeală în sac ca pe o păpușă. La drum. O poezie de Otilia Cazimir. Moș Crăciun, la urcuș, s-a pornit cu sacul în spate. Drumul rău și lunecuș. Lung se uită îndărăt, scuturându-și barba rară de omăt și oftează sub povară. Greu, tătucă, greu de tine! Iaca, stau și mă socot, dacă nu cumva-i mai bine să mă mut mai către vară, că-s bătrân și nu mai pot. Noapte de iarnă. Autor: Otilia Cazimir. Luna plină a răsărit, sus pe dealuri s-a odihnit și pe cerul ca oglinda a pornit-o cu colinda. Iar în calea ei se mină cât o stea se dă pe gheață, însemnând-o dungă, lină și subțire, ca o ață de lumină. Ninse, dealurile dorm, doar orașul alb sub lună geme, zbârnâie și sună ca un contrabas enorm. Poveste de omăt, de Otilia Cazimir. Tu nu știi. A fost odată o căsuță fermecată și în căsuță o fată mică, un pisoi și o bunică. Și într-o iarnă, într-o seară, fata s-a uitat afară și a văzut cum prin perdea stelele râdeau de ea. Dar pe drum cotit și nins, umbra sură s-a desprins
Un voinic abia de-o șchioapă înota n-o măt ca n-apă. Și proptindu-se în toiag, un toiag mai înalt ca el a început să cânte în prag, tremurat și subțirel. Dormi? Și nici n-am prins de veste. Ușa s-a închis cu cheia, focul își pâlpâie scânteia și povestea nu-i poveste. Eu eram fetița aceea, iar bunica nu mai este.